Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine v-am regăsit la culisele statului paralel. Măi, ăștia care ziceți că sunteți bărbați politici, Ciolacu, Bolojan, ăștia de la USR, că doamna Lasconi, acum, să fiu sincer, e mai bărbată decât mulți useriști, ca să fie clar. Eu fiind o feministă convinsă. Bă, dacă aveți sânge în instalație, bă, lăsați vrăjeala asta cu ne retragem de la guvernare pentru că m-a jignit Ciprian Ciucu. Zău? Serios? Da, între timp ne-am răzgândit că unde-i mai bine decât la butoane. Deci dacă cumva vă întoarceți la guvern și vai de pentru că e țara aruncată în haos, ne întoarcem, trebuie să salvăm țara, vă avertizez că va fi mai rău decât dacă ați fi făcut de la început guvern cu USR-ul și cu PNL-ul și UDMR-ul. Astăzi, după anunțul lui Marcel Ciolacu, de la bursă, scurt, au dispărut 1 miliard de euro. Scurt, în primele minute. Așa că lăsați vrăjeala cu stabilitatea și cu interesul public. Și vă mai avertizez în legătură cu ceva. Dacă n-aveți curaj să ieșiți și să spuneți: noi nu putem să mergem după data de 21 decembrie la Klaus Iohannis să numească un premier sau la negocieri sau să ceară formarea unui guvern, pentru că nu mai este președintele României conform Constituției. O spun toți specialiștii, foști judecători de la Curtea Constituțională, toți cei care au citit Constituția și care au interpretat-o așa cum este ea. Nu există nicio variantă în care Iohannis, începând de duminică, să mai fie președintele României, pentru că nu suntem nici în stare de urgență, nu este nici vreo calamitate, nici război. Deci orice încercare de a face guvern cu Klaus Iohannis vă va duce să fiți în aceeași situație ca și el, adică ilegitim. Și președintele Iohannis și voi. Dar voi n-aveți, mă, sânge în instalație. O dați așa pe după copac, că poate să nu-l supărați pe Iohannis, că încă ar mai avea niște putere și ar mai putea să vă mai scoată din sertar niște dosare. Bă, dacă sunteți bărbați politici, aveți, mă, curaj și spuneți: Iohannis, de mâine pleci acasă. Interimar să fie președintele Senatului, ne așezăm la masă, nu reușim să facem o majoritate, facem alegeri anticipate și cât mai repede alegeri prezidențiale. Am auzit că spun unii că, domne, nu se poate dizolva Parlamentul în ultimele 6 luni de mandat ale președintelui. Păi care președinte? Care președinte? Că el de duminică nu mai este președinte. De sâmbătă noapte de la ora 12 nu mai este președintele României. Și eu nu vreau să încurajez pe nimeni, că am zis că au văzut ăștia, au zis: domne, e partidul cu domnul Răzvan Constantinescu, nu mai știu cum se numește, Patrioții Poporului sau nu mai știu cum se numesc, au anunțat că se duc să protesteze la Cotroceni pe 21, i-au făcut și pe ei neolegionari. Păi au fost la mine aici, în platou, domnul Răzvan Constantinescu, am vorbit cu domnul Lasca, am vorbit cu ei. Păi sunt oameni serioși, îi cunosc pe oamenii care au candidat acolo. Dinu Popescu a fost la mine aici, mai e doamna Gabriela Dumitru, care e cu pensionarii militari. Îi cunosc pe oamenii ăștia, Dana Busini, avocat. Cum puteți, mă, să-i faceți neolegionari? Sunt niște oameni care au făcut ceva în viața lor. Și eu, dacă e nevoie, mă duc și mă alătur și fac și eu în conjurul Palatului Cotroceni și spun: ieși afară, ieși afară, ieși afară. Nu pot să spun și continuarea, o să o strig acolo, că o să zic că ăștia că au motiv să mă închidă. Dar știți ce o să-i spun? Știți ce spun eu? Că mi-a zis colega mea astăzi, Alexia Ditkov, că la proces pe acolo erau niște telespectatori care nu numai cu marj, mă, știți cum spun eu, javrelor. O să mă duc și eu să înconjur Palatul Cotroceni și să spun: ieși până iese. Că trebuie să iasă. Că dacă ăștia n-au sânge în ei, mari bărbați politici, să-i spună lui Iohannis să plece acasă, mă duc eu și spun. Eu mă duc și spun: ai curaj, Iohannis, să dai ochii cu mine? Că 10 ani de zile n-ai avut curaj să dai ochii cu niciun jurnalist, să faci niciun interviu, nicio emisiune, ai fost arogant, plin de tine, acum hai morcovul până la frunze.
este înfipt până la frunze. Ți-e frică, nu? Ți-e frică? Ai curaj să te întâlnești față în față cu mine? Hai, uite, vin și eu în momentul în care ți expiră mandatul, să ne întâlnim față în față, să-mi explici tu mie cum mai ești tu președinte. Că nu o să mai fii președinte. Doar ilegal. Toți ăștia care mă înjurați, că îl invit pe Călin Georgescu, îl invit și o să-l invit până când o să leșinați. Pentru că eu îl invit de 3 ani jumate. La mine aici, în platou, la Culisele Statului Paralel, a fost în continuu la emisiune. În fiecare an venea. De o dată, de 2, de 3 ori, în funcție de cum se nimerea cu programul dânsului. Și o să-l chem în continuare. Toți ăștia care ne-ați făcut legionari, nebuni, pro-ruși, bă, aveți vreo dovadă? Că până acum nici Iohannis, nici serviciile, nimeni n-a fost în stare să producă nicio dovadă. Nici că suntem neolegionari, nici că suntem mercenari, criminali, cu rușii, cu Putin, cu nu mai știu cine. Singura dovadă pe care o aveți este că toți gândim la fel ca Donald Trump. Ce să facem? Asta e. Hai că vine acum, nu mai mult și va mătura toți soroșiștii ăștia pentru care am luat iarăși amendă ieri, pentru niște titluri, că ONG-urile soroșiste. Păi asta e adevărul, mă. Nu mai aveți mult. Nu mai aveți mult. Foarte puțin mai este. Și nu mă opriți și nu mi-e frică și nu mi se înmoaie genunchi. În platou în această seară la Culisele Statului Paralel. Am multe, după ce va pleca domnul Georgescu, am și alte subiecte, dar acum e momentul domnului Georgescu și știu, mai ales ăia care spun că ne uităm să vedem ce mai spune domnul Georgescu, nu ne place, nu ne place nici de dumneavoastră, sunteți nebuni, sunteți isterici. Vă mulțumesc foarte mult pentru audiență, să fie cât mai mare și să fiți cât mai ofticați mâine dimineață când veți deschide audiențele. În platou în această seară la Culisele Statului Paralel, bineînțeles că este domnul Călin Georgescu. Bună seara, domnule Georgescu. Bună seara. Vă mulțumesc foarte mult. V-ați spus cravată mov. E flacăra violet? Îmi place culoarea. E joi, știți, era, vă aduceți aminte, cu Băsescu, cu flacăra violet, a fost o poveste. Multe lucruri se aseamănă. Să știți, și plecarea în străinătate a lui Klaus Iohannis și ați faceți o comparație cu Ceaușescu? Care erau înainte de 89. Aș putea să fac dincolo de 89, sau de fapt 89 este o chestiune foarte serioasă, legată de tinerii care au murit în această situație foarte complicată, lovitură de stat și revoluție, că a fost un lucru combinat. Văd că nu vorbește nimeni de lucrul ăsta din partea politicienilor, chiar nimeni. Sincer, chiar vreau să vă spun, am vorbit o dată cu dumneavoastră, am mai spus o dată pe un live, dar chiar nimeni nu vorbește de cei care și-au sacrificat viața. Chiar mi-a dat astăzi cineva o listă pur și simplu devastatoare pentru sufletul oricărui om, în care am o listă de 47 de copii de la o lună până la 17 ani, morți, uciși, sigur că da, în timpul Revoluției decembrie 89 și în special Timișoara. Adică să ne amintim că Timișoara, dacă îmi permite să încep doar cu aceasta, acum 35 de ani a fost primul oraș liber de comunism și primul oraș unde, în fața catedralei, s-a rostit Tatăl nostru, iar apoi a fost acel manifest, a căzut tirania acesta, și unde, dincolo de foarte multe revendicări absolut normale pentru libertatea omului, s-a rostit, nu? Tirania a căzut, libertatea, cel mai important lucru, dar cel mai important a fost organizarea de alegeri libere în România. Deci și tocmai astăzi, la 35 de ani... Exact. Pentru asta au murit... Nu mai avem. Exact. Pentru asta au murit 47 de copii, uitați, am numele lor și este ceva... Să știți că eu sâmbătă seara am o ediție specială exact cu cei 35 de ani de la Revoluție. Foarte bine faceți. Dincolo de aceasta, vă amintiți soldații morți la 37 de soldați, nu, da, la aeroportul Otopeni, vă amintiți? Pur și simplu împușcați. Deci este o tragedie Trupele USLA. Exact, pe care noi o trăim astăzi, care este dublată, e mult mai mare față de cei de care ne amintim și a căror
icoană, practic, o purtăm în fața ochilor noștri, pentru că moartea lor este astăzi, ca și pleava societății, desconsiderată, batjocorită, umilită. Și eu spun doar atât, că vremea schimbării a venit deja. Numai că cei în cauză nu pot să o recunoască. Și lucrurile se vor schimba, s-au schimbat deja. Domnule Georgescu, spre deosebire de cealaltă emisiuni, am pregătit niște surprize, pentru că sunt niște români care astăzi au dat niște mesaje publice, n-am reușit să le selectez pe toate, dar ori să arăt o parte dintre ele, niște români care se consideră și ei pleava societății, bineînțeles cu ghilimele de rigoare, dar înainte de asta, o să mă dau jos de pe scaun. Știți, în urmă cu 2-3 zile, aici în platou la culisele statului paralel, au venit foarte multe flori. Au fost niște personaje infecte, că altfel nu pot să le spun, care au spus că mi-am înscenat această odă și acele buchete de flori pe care le-am comandat eu ca să par Elena Ceaușescu. Nu, ele au venit de la oameni din diasporă cu care am și vorbit la telefon. Chiar astăzi am sunat-o pe doamna Andreea din Brescia, l-am sunat și pe Valentun, l-am sunat și pe Cristian 17 și am interacționat cu toți oamenii. Dar astăzi oamenii m-au rugat frumos, aceiași oameni, să-i primesc în platou în această seară, pentru că vor să vă ofere și dumneavoastră un buchet de flori. Nu este nicio înșenare, îl invit aici pe prietenul nostru acum deja. Bună seara! Bună seara! Bună seara, mulțumesc frumos! În primul rând vreau să spui cum mi-am înscenat eu acum 3 zile, cum ai venit tu cu florile din diasporă, cum a fost o înscenare din partea mea, nu? Oamenii pot să confirme, Anca, pura lumii spune orice. Important pentru noi este că după 35 de ani până și cultul de a dărui o floare a dispărut din România și cu ocazia asta dați-mi voie, domnule președinte, să vă ofer un frumos buchet de trandafiri din partea românilor de pretutindeni. Mulțumesc frumos! Cu mesajul de la mulți ani. Mulțumesc frumos! Vă mulțumim și... Eu vă mulțumesc! Mulțumim frumos! Ușor! Dărâm studioul pentru că sunt emoțiile prea mari. Așa. Vă mulțumim. Eu vă mulțumesc. Hai să-l lăsăm așa, se vede la cameră? Da? E bine? Ok, perfect. Dar mai am... Vă mulțumim frumos, să rămână, o seară bună. Mulțumesc. Mai am o surpriză pentru dumneavoastră, pentru că înainte să vin la televiziune, domnule Georgescu, mi-au scris colegii mei că la sediul televiziunii a venit o doamnă în scaun cu rotile împreună cu soțul. Și a lăsat 2 cadouri, unul pentru mine, unul pentru dumneavoastră. Nu vrea să-i spunem numele public, o să rog pe colega mea să le aducă. Ăsta este pentru mine și o să vă rog să le deschidem împreună. Au și plicuri aici, doamna nu vrea să-i spunem numele, nu vrea să apară, am vrut să o sunăm. Sunt 2 tablouri pe care înțeleg că doamna le-a pictat. Și vreau să le și arătăm, să le mulțumim pentru acest efort pe care l-au făcut. Wow. Acesta este cel pentru mine. Luați voi, vă rog frumos, Ana. Imediat o să desfac eu și... Opa. O să le ia colegii mei, lăsați-le că le iau colegii mei. Da. Vă mulțumesc frumos, da. Așa, exact. Deci aceștia sunt românii, domnule Georgescu. Și așa trebuie să fim toți. Da, exact. Deci o să le păstrăm lângă noi aici, o să desfacem și plicurile. Vreau să-i mulțumesc în mod special doamnei care... Mulțumesc foarte mult. Doamnei și domnului care au venit. Sper că am aici în plic contactul dumneavoastră și vă promit că am să vă sun, să vorbim, să vă mulțumesc foarte mult. Domnule Georgescu, acum vreau să vă arăt 2 români, campionei României, care au vrut neapărat să le arate celor care i-au jignit pe cei peste 2 milioane de oameni care v-au votat că și ei sunt pleava societății. Hai să vedem. Domnul Gâdea, și eu sunt pleava societății și zigodile din aceste societăți. Sunt multiplu campion
de Skanderberg și powerlifting. Am dovedit ceva pentru țara asta. Sportivii sunt gladiatorii zilelor noastre. Dragă domnule Gâdea, pe lângă asta am terminat o facultate de istorie cu masterat la Universitatea București și am de asemenea încă un masterat la SNSPA, plus o postuniversitară la ASE. Deci, domnule Gâdea, și eu sunt jigodie și pleava societății? Cum vi se pare acest lucru? Vă aștept și pe dumneavoastră să concurați într-o gală sportivă de Skanderberg, de powerlifting, de lupte sau oricare ar fi ele. Respect pentru sportivi, că noi ducem steagul României mai departe. Da? Noi reprezentăm România. Noi luptăm pentru țara asta și vă facem mândri pe voi, românilor, când suntem uniți între noi într-o singură gândire și într-o singură unitate și țară. Așa să ne ajute. Da. Hai să o vedem și pe doamna care este campioană mondială la gimnastică. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I want you, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down. Da, aceștia sunt românii, domnule Georgescu, și mai am pe cineva. Este un domn care astăzi am văzut că a postat pe TikTok, n-a știut că aseară l-am difuzat în emisiune. I-a părut foarte tare pentru că era fanul emisiunii, dar pentru că am văzut și postarea de astăzi, am încercat să-i scriu, dar avea limitate comentariile. Aș vrea să-l vedem și ce a spus ieri. Sigur. Și ce a spus astăzi. Hai să-l vedem. Mesaj pentru ăștia care tot încearcă cu disperare să ne convingă că domnul Călin Georgescu ne minte. Bă, uite, vrem noi să ne mintă și domnul Călin Georgescu, că și așa alții ne-au mințit 35 de ani. Uite, vrem noi să ne mintă el, că ne minte mai frumos el. Da, deci am spus aseară, deci mi-a plăcut la nebunie. Sigur că nu se pune problema de așa ceva, dar spune, bă, ok, dacă noi vrem să ne mintă Călin Georgescu, care e problema? Ne-ați mințit 35 de ani. Deci mi s-a părut omul genial, vă spun. Astăzi a lăsat o altă postare. Hai să-l vedem. Băi, sunt în stare de șoc. Acum mi-au sunat telefoanele, m-am asaltat. Eu sunt în trafic acum. Culmea că eu sunt fan Realitatea TV Plus și mă uit la doamna Alexandrescu și m-a sunat un prieten să-mi zică că m-a dat la Realitatea TV și a spus doamna Alexandrescu că mă îndrăgește foarte mult, ceea ce pentru mine este un șoc că mă urmărește doamna Alexandrescu și eu vă apreciez, dar nu mă așteptam la așa ceva, să spuneți pe Realitatea TV că mă îndrăgiți. Oricum sunt cel mai vechi TikToker. Am deschis TikTok România în 2018, ca să știți dacă vedeți clipul ăsta. Și am fost printre primii TikTokeri care a făcut TikTok pe TikTok România. Nu prea știa multă lume în 2018 despre aplicația asta. Vă mulțumesc tare mult pentru vorbele astea. Auzi, mă îndrăgește doamna Alexandrescu de la Realitate. Doamne, deci nu-mi vine să cred, mi-a explodat telefonul. Culmea că acum am fost pe fază, deși urmăresc emisiunea dumneavoastră cu statul paralel cu asta. Doamne, deci sunt în stare de șoc. Sper că în seara asta ați fost pe fază și v-ați bucurat, așa cum ne-am bucurat și noi, domnule Georgescu. Aceștia sunt românii. Mai am un jurnalist la care eu țin foarte mult, un jurnalist independent care nu vrea să iasă de pe TikTok. Iată, sunt boții, trolii despre care se vorbește, oamenii aceștia sunt. Un jurnalist pe care eu îl difuzez destul de des, l-am invitat în emisiune, nu vrea să iasă de pe TikTok, vrea să rămână acolo. Bobby D îl cheamă de fapt Bogdan Dumitrie, vorbesc cu el aproape în fiecare zi, așa cum vorbesc și cu Adrian Niculescu, care a fost aici în platou. Vreau să-l vedem astăzi, să vedeți ce spune. Cine l-a creat pe Călin Georgescu? Hai să vedem. Bă, ciolacule, bă,
Bă, clasă politică, bă. Bă, ascultați-mă, bă, aici, că îl văd pe Ciolac acum că a dat-o cu să ducă pe dreapta, pe stânga, pe centru. Și-a dat seama de fapt că ura poporului a crescut atât de mult pe ei, încât a început să o dea cotită. Bă, clasă politică. Ascultați-mă, bă, aici. Bă, băieți, voi l-ați creat, mă, pe Călin Georgescu. Călin Georgescu este produsul ultimilor 35 de ani ai politicii românești. Ca să înțelegeți, voi l-ați creat, mă. Arestați-vă, bă, singuri. Singur trebuie să vă arestați, mă, Trăivar, familia. Pentru tot ceea ce ați făcut voi. Pentru că voi l-ați creat. Asta nu înțelegeți voi. În primul tur de scrutin, la alegerile prezidențiale, voi l-ați smărit, mă. Și ați văzut că și eu n-am avut nicio treabă, n-am postat nimic, nici eu, nici prietenii mei, n-am avut nicio legătură. Bă, băieți, la următoarele alegeri, Călin Georgescu iese cu cel puțin 60%, mă. Pentru că lumea s-a înverșunat, mă, împotriva voastră, mă. Nu vă mai halex, bă, oamenii, bă. Pentru că v-au văzut cum în primul tur ați început să numărați voturile și v-ați dat seama că dorința oamenilor care s-au deșteptat este mult mai mare decât mizeria pe care ați făcut-o voi în ultimii 35 de ani, bă. Bă, voi nu înțelegeți, bă, că nu este vorba de Călin Georgescu, mă? Voi nu înțelegeți chestia asta, mă? Bă, dacă l-arestați pe Călin Georgescu mâine, peste 2 zile o să vină Florin Petrescu, mă. Și mai puternic decât Călin Georgescu, mă. Pentru că știți de ce? Florin Popescu sau Georgescu sau cum vreți voi o să aibă și mai multă putere din partea oamenilor, bă, pentru că i-ați înverșunat pe ăștia într-un hal fără de hal. Oamenii ăștia nu votează, bă, Călin Georgescu. Oamenii ăștia votează împotriva voastră. Și cu cât mergeți mai departe în greșeală, cu atât îl măriți mai mult pe Călin Georgescu, mă. Dar de fapt nu-l măriți pe el, mă. Voi înverșunați și mai mult românii împotriva voastră, mă. Pe românii aia care timp de 35 de ani i-ați pus la colțul de rușine. Românii aia care v-au văzut în 35 de ani cum v-ați bătut joc de țara asta, cum ați vândut păduri, cum ați vândut tot ce s-a putut vinde, bă, în țara asta, bă, gaze, tot, mă, tot. Asta este Călin Georgescu, bă, țineți minte ce vă zic eu, mă. Este o persoană creată de voi, bă. Arestați-vă, bă, singuri, bă. Ai sictir. Asta este vocea românilor, domnul Georgescu. Doar o mică parte, deci primesc zilnic sute de postări ale românilor. Mă întâlnesc zilnic cu zeci de oameni care îmi spun același lucru. Și ei continuă să meargă pe același drum al sfidării poporului, să ne spună în continuare, dar vedeți că acum au lăsat-o mai moale, nu mai spun nici cu rușii, au dispărut rușii, nu mai există, au lăsat-o moare și cu legionarii, că n-a ieșit, nici cu mercenarii. Acum, gata, s-a terminat. Da, sunt impresionat de ce am văzut. Să știți că și eu am văzut ieri sau astăzi dimineață, azi dimineața am văzut un TikTok, mi-a dat un prieten, foarte emoționant, a unui tată, copilul în România, soția în România, și m-a impresionat că spunea așa, mi se adresa, și sigur, era îndemnul să nu mă las, sigur, categoric, dacă nu se lasă poporul român, cum pot să mă las eu, în niciun caz, însă a fost impresionant pentru că spunea ceea ce noi doi am vorbit aici, și anume faptul, dom'le, ce sunt analfabet, da, recunosc. Zice, dar am muncit cu mâinile mele, nu mi-e rușine, mi-am întreținut familia, m-am săturat însă, din vreo 3-4 țări a colindat, să fiu batjocorit și să nu pot să mă întorc în țara mea, să fiu batjocorit în Occident, să nu pot să muncesc în țara mea. Este impresionant, pentru că, vedeți, eu am fost acuzat că mă întâlnesc cu X, cu Y, știți foarte bine toate poveștile astea. Dom'le, dar și sunt români. Am fost acuzat la un moment dat că un sportiv sau era prea insistent, sau cineva din lumea interlopă era prea insistent, sau nu știu ce lăutar
era prea insistent. Și care e problema? Nu sunt și ei români, nu sunt și ei oameni. Chiar și analfabet, dacă este. Este om, este de-al nostru. Are aceleași drepturi. Bineînțeles. Despre asta este vorba. Și știți cum e? Aici s-a întâmplat un mecanism, că tot ați plecat cu acest lucru foarte emoționant în această emisiune. Vedeți, rolul acesta asumat total de poporul român, și asta vreau să le spun tuturor, a făcut ca acest proces în care ne aflăm cu toții să devină foarte brutal. Și am să vă spun de ce. Pentru că ei nu înțeleg că lumea veche s-a încheiat cu ea. Nu dispare lumea, cum ei insinuează. Lumea veche a dispărut. Și o lume nouă se naște. Respectiv, lumea multipolară, lumea multinodală s-a născut. Nu au cum să se mai întoarcă înapoi aceste lucruri. Iar faptul că, și acum chiar vreau de mult să spun acest aspect, faptul că nu s-a reușit în turul 2, care era pe data de 8, să știți că este foarte bine. Exact ce a spus colegul dumneavoastră, jurnalist Bobby, pe care de altfel l-am cunoscut tot așa într-o discuție pe social media. Pentru că asta a făcut ca trezirea în conștiință a poporului român să fie în masă. De ce spun asta? Pentru că acest sacrificiu făcut este mult mai mare decât funcția însăși. Este acel diamant care era în mocirlă și s-a șlefuit, diamantul fiind poporul român. Era aruncat la gunoi și ăsta a șlefuit prin jertfă. Dacă era din prima, să ieșim din prima, vă spun că nu era atât de provocator. Este înălțător, este măreț tot ce se întâmplă. Este acel cocon din care este fluturile. Și dacă tu îl tai coconul, iese fluturile. Dar n-are aripi atât de puternice. Cu cât de mai tare din aripi, să iasă singur. Și asta a înțeles poporul român. A înțeles ce înseamnă jertfa. A înțeles ce înseamnă imunitatea. Și atunci fluturile iese cu aripi puternice și iese din cocon și zboară către libertate. Asta s-a întâmplat. Energia colectivă unită. Asta a creat poporul român în această perioadă și este un uragan al libertății care n-are cum să-l mai oprească cineva. Domnule Nimeni. Georgescu. Despre asta este vorba. Domnule Georgescu, astăzi a fost termenul la proces. O să rog pe colegii mei să facă legătura și cu doamna avocat Marina Alexandru, care v-a însoțit pe dumneavoastră. Sunt foarte mulți români care m-au rugat să vorbim despre asta, să le spunem despre ce s-a întâmplat astăzi la proces, de ce s-a amânat pe data de 23. Să spun eu câteva între timp cuvinte. până... Da, vă rog. În primul rând, doamna Marina Alexandru este avocata noastră de familie, vreau să se știe și nu de acum de foarte mulți ani. Sigur că au fost un grup de avocați, doamna Elena Radu, doamna Ingrid Mocanu, dar au fost mulți alții care au participat special pentru a contribui la această acțiune. Însă pot să spun așa, pentru astăzi, avocații și-au făcut treaba, au fost chestiuni strict procedurale. Sigur, care nu erau inevitabile. Eu am înțeles din ce a explicat doamna Elena Radu că pentru că nu mai există birou electoral central, au introdus și autoritatea electorală permanentă în... Asta o să o lăsăm pe dânsa să spună. să explice, doamna. Eu aș dori să spun doar atâta că nu se poate lua o decizie, cum au sperat mulți astăzi, pentru că nu se poate lua o decizie pe genunchi, pentru că situația este foarte gravă, foarte complexă și sigur că neexistând probatoriu, noi trebuie oricum, avem nevoie să venim cu multe alte elemente pe care doamna avocat Alexandru și colegele dânsei au făcut astăzi. Iar termenul este pentru ziua de luni, însă în orice caz, ceea ce este cel mai important este că Curtea de Apel astăzi a intrat într-un rol de balanță a societății. Eu asta am simțit și asta am văzut. Deci deja s-a creat un culoar. Credeți că s-a amânat pentru 23 ca să se treagă de ziua de 21 când mandatul președintelui se încheie? Poate să fie o coincidență.
toată această chestiune și nu întâmplătoare, evident. Doamna avocat Marina Alexandru este în legătură cu noi. Bună seara, doamna avocat! Bună seara, Doamne ajută! Da? Vă aud, da? O să vă rog să ne explicați exact ce s-a întâmplat astăzi, ce pași ați făcut în plus și ce se așteaptă luni, pe 23. Deci, astăzi a fost un termen procedural, primul termen după declinarea competenței materiale a înaltei curți. A fost astăzi primul termen la Curtea de Apel București. A fost un termen procedural firesc. S-a făcut o extindere de chemare forțată în judecată a mai multor intimați. Noi am solicitat inclusiv să fie chemați toți membrii CSAT-ului, pentru că de acolo a pornit toată această poveste. Colega mea, Elena Radu, care este președintele Coaliției pentru Apărarea Statului de Drept, a cerut și introducerea autorității electorale permanente, Ministerul de Finanțe, deci noi trebuie să avem o imagine completă. Datorită acestui fapt, având în vedere că este necesar ca părțile să-și comunice între ele și cererile precizatoare și întâmpinările, au mai fost și cereri de intervenție făcute în cauză, motiv pentru care s-a dat un termen procedural foarte scurt, pe 23 decembrie, deci luni. Deci este firesc ce s-a întâmplat astăzi. Era normal să se întâmple într-o astfel de situație așa, având în vedere documentația depusă la dosar, iar nouă ni s-a pus în vedere tuturor părților implicate în proces să ne îndeplinim procedura reciprocă și să ne trimitem prin e-mail-uri materialele reciproc. Deci cererile, probele de care înțelegem fiecare să ne folosim. Doamna Alexandru, vreau să vă mai întreb ceva. Luați în calcul și o acțiune dumneavoastră, grupul de avocați, luați în calcul și o acțiune în legătură cu faptul că după 21 decembrie președintele Iohannis nu mai este legitim să fie la Cotroceni? În situația în care președintele Iohannis nu înțelege, am urmărit și eu declarațiile pe care le-a făcut acum de curând, în situația în care dânsul nu își înțelege rolul și nu înțelege să respecte Constituția, cum a făcut și până în acest moment, atunci, cu siguranță, ne vom gândi și la astfel de acțiuni de mers. Vă întreb, doamna avocat, vă întreb de ce? Pentru că rămânerea pe funcția domnului Claus Iohannis și venirea, dacă se creează o majoritate, venirea de propunerea unui premier, formarea unui guvern, vor fi niște acțiuni în lanț care vor putea fi atacate ca și legitimitate. Categoric, pentru că deja s-a creat premisa atacului la ordinea constituțională prin ceea ce s-a întâmplat cu întreruperea turului 2 al alegerilor prezidențiale și de acum, din acel moment încoace, absolut tot ce se întâmplă nu este legal, nu este constituțional. Sigur că noi trebuie să intrăm în legalitate și să facem, asta este dorința noastră și a tuturor juriștilor care ne-am implicat și să știți că la nivel național sunt mulți colegi avocați care fac demersuri și la curțile de apel din țară, deci nu este numai ce se întâmplă la București, se întâmplă și în toată țara și este firesc lucrul acesta deoarece avem acest atac fără precedent la Constituția României, care echivalează cu o lovitură de stat, cum am mai spus. Da. Mulțumesc foarte mult, doamna Marina Alexandru. În partea a doua veți și fi în platou să discutăm mai multe. Merg înapoi la domnul Georgescu. Vreți să mai adăugați ceva pe acest subiect? Vreau să spun că acest haos, practic, a fost produs de cei 9 judecători de la curte, plus 1, respectiv Claus Iohannis. Și sigur, n-ar fi deloc rău să amintesc că procurorul general, sau să subliniez, a trebuit să se autosesizeze
pe baza codului penal, respectiv articolul 394 și 397, primul fiind legate de decizii care pun în pericol ordinea constituțională, lucru care de altfel s-a întâmplat, și al doilea fiind anularea alegerilor în mod nejustificat. Sunt foarte valabile pe situația dată și, de bună seamă, așa cum ați întrebat, nu ne vom opri aici până când, așa cum am spus de fiecare dată când am fost întrebat de jurnaliști, eu sunt pentru a reanaliza, dar în primul rând de a remonta această ordine constituțională, de a recalibra din nou ordinea constituțională care a fost viciată profund în România. Ori cele două articole din cod penal fac referire precisă la ce se întâmplă în zilele pe care le trăim și în plus de atâta este această acțiune din punctul nostru de vedere legată de impostură pe care Klaus Iohannis o prezintă, mai ales la ultimul interviu pe care l-a dat, foarte delicat, ca să vă spun, și am o remarcă foarte precisă la acest interviu pe care l-a dat de la Bruxelles. Deci cel de ieri sau cel de astăzi? Și unul și altul. Așa. Da? Deci mai întâi atitudinea de impostură și apoi de atitudinea care poate să fie foarte clară de infracțiune. El spune, domne, zice, nu mă lasă Constituția să plec de la Cotroceni. Da, am auzit. Pentru că în momentul în care treci de ziua de 21, conform articolului 83 din Constituție, care spune foarte precis, cum a spus și noastră, este articolul 83. Asta este ultima zi, ultima oră, deci nu se pune problema de 5 ani și o oră, 5 ani și o zi. Se pune precis, pe baza legii, poziția de 5 ani fix. Nu există altceva. Dincolo de faptul că este o chestiune de acțiune de parvenit, pentru că tot ce s-a întâmplat în acești 10 ani nu ne-a demonstrat decât de la aruncarea paltonului până la celebrele sejururi în țările calde, că poporul român nu a existat. Și nu a existat până astăzi. Se vede și după fața lui că frica s-a instalat în acest individ. Este de înțeles, dar la fel de bine el trebuie să înțeleagă că acest lucru nu mai poate continua în felul ăsta. Domnule Georgescu, haideți să ne... Și am o precizare, mă iertați, foarte importantă. Să știți la cum a pus problema, în sensul în care au fost întrebat de jurnaliști, dom'le, aveți vreo dovadă? Nu am. Dar este o suspiciune. E foarte greu de dovedit, a spus, a fost întrebat dacă a fost chemat ambasadorul Rusiei la București? Exact. Deci, dincolo de asta, deci, practic, nu este, dar de fapt e o suspiciune, dar de fapt este la final, că așa credem noi. Doamna Alexandrescu, este o poziție clară a unui om laș. Adică, prin această aserțiune, Klaus Iohannis le transmite tuturor instituțiilor statului că sunt inutile. Pentru că, totuși, până pe data de sâmbătă 21, nu? Este președintele României. Se presupune, de pe prima poziție în stat, tu primești o informare precisă, la secundă, nu există altcumva. Ori nu i s-a dat această informare, ceea ce nu pot să cred, ori i s-a dat și o interpretează după bunul plac, așa cum interpretează și legea, așa cum interpretează și Constituția, cum a spus și dumneavoastră. Constituția nu mă lasă. Cum adică Constituția te obligă să ieși afară? Despre asta vorbim. Dar modul în care a prezentat, aici vreau să mă refer și cu asta conchid, demonstrează încă o dată un aspect de lașitate major. Adică, practic, tu arunci la gunoi toate instituțiile statului, inclusiv oamenii care te deservesc și cu siguranță te-au deservit ca președinte, te-au ajutat, te-au sprijinit, luați-o cum vreți, pe timp de 10 ani. Pentru că, practic, îi faci pe toți proști. Pe modul în care a prezentat această poziție, care este halucinantă. Adică este, dar de fapt nu este. Și a fost întrebat de 2 sau de 3 ori. Domnule, cum e totuși până la urmă? Domnule, da, este o suspiciune, dar de fapt nu avem nicio dovadă. Păi dacă n-ai nicio dovadă, unde ești în ecuația asta? Vreau să mergem un pic la ce s-a întâmplat astăzi. Astăzi Marcel Ciolacu, premierul, șeful guvernului interimar, a anunțat că nu mai dorește la guvernare, deși este primul partid la alegerile generale.
și că va vota un guvern de dreapta. În cursul după amiezii se pare că s-au mai răzgândit, că a sunat Iohannis, că a sunat Bolojan, că l-au scos pe Ciucu, că tot felul de... Îmi vine să spun vrăjel, dar nu vreau să se interpreteze că vorbesc așa, dar nu mai pot să vorbesc altfel, domnule Georgescu, adică nu mai pot să fiu elegantă, mă ceartă mulți că vorbesc așa, nu-i mai suport și românii nu-i mai suportă. Aceste povești, îi păcălesc pe români, hai că ne retragem, ba nu ne retragem, să iasă ăla, să nu iasă ăla. Totuși, chiar dacă se vor înțelege, cum se vor putea duce oamenii aceștia după data de 21 decembrie la Iohannis și să agreze împreună cu el formarea unui nou guvern, fiind practic ilegitim? Adică, din punctul meu de vedere, ar trebui să se ceară, domnule, nu mai sunteți, trebuie să se constate interimatul. În caz că ar face așa ceva, este un act de trădare. Iar domnul Ciolacu trebuie să fie foarte atent ce face în această perioadă. În primul rând, trebuie să-și asume responsabilitatea pe tot ce au făcut înainte și să se impună și să impună, de fapt, acțiuni imediate de refacere a situației economice și sociale din țară. Și ar trebui rapid două lucruri să facă. În primul rând, de convocat urgent mari antreprenori români care trebuie să se consulte imediat cum facem să menținem situația și să întărim economia internă, dar și cei mai mici, fie că sunt antreprenori locali, fie că sunt ciobani, ca să se vadă imediat care este situația economică și cum putem să întărim economia internă într-o stare, de fapt, în Europa foarte dificilă. Și o să insist puțin pe acest subiect internațional puțin mai târziu. Imediat o să ajungem și la zonă. Cel mai important lucru reprezintă în momentul ăsta structura antreprenoriatului român. Din ce punct de vedere? Nu avem încă buget, deci automat, rapid, trebuie consolidat și stabilit un buget care să fie realist, pe un plan economic foarte bine precizat, pentru ca internațional să poți să faci față acestui dialog, mai ales că Agenția Fitch, știți bine, astăzi acum 2 zile, BBB minus. Da, BBB minus, deci deja suntem în categoria în care... Aproape de junk. Exact, nicio bancă n-ar mai putea să ofere un credit pe o situație existentă în România, nu mai vorbesc de altceva. Și evident un dialog rapid cu Banca Națională. Deci cel mai important lucru pe care noi îl avem astăzi și de care ar trebui să se țină rapid seama, este că avem încă moneda națională. Nu avem euro. Eu vă spun iarăși, am mai spus-o acum, cred că 2 ani la dumneavoastră, dacă nu exista moneda națională, cu siguranță eu astăzi nu participam la alegeri, că nu mai aveam de ce. Deci este foarte important, indiferent din ce motive s-a ținut moneda. Este altă temă, nu e cazul acum să o dezvolt. Dar cert este un lucru că avem monedă națională. Discuția cu Banca Națională este necesară rang zero să se întâmple așa ceva. Iar discuția cu partea antreprenorială, cu antreprenorii români, este musai, pentru că singurul loc de unde economia poate să crească este acesta. Și în plus, imediat după asta, toată această relaxare fiscală prin care poți să atragi rapid încrederea românilor care sunt peste hotare și care pot contribui, exact la ce v-am spus, la întărirea economiei interne, fără de care noi nu mai putem să mergem mai departe, ținând cont de ce se întâmplă în Europa astăzi cel puțin, în toate țările europene și mai ales în cele mari. Mă refer la Germania, la Franța, la Marea Britanie, în Belgia, o să revin imediat pe acest subiect. Însă tema este aceasta, nu te poți juca. Am înțeles că mâine vine premierul da. Victor Orban. În primul rând, aici este o urma să vă întreb și de vânzarea acelor acțiuni de la E.ON? Nu numai asta, eu spun ceva mai mult. Nu se știe nici până astăzi, gândiți-vă, vine mâine. Doamne, care este prețul? Dincolo de faptul că tu nu poți să mergi pe această linie, exact cum am spus într-o prezentare a mea acum 2 zile. Adică dăm totul. Ungaria nu are gaze naturale, dar le va avea prin România, așa cum nici Austria nu are petrol, dar are prin România. Așa cum nici Austria nu are păduri, dar are prin România. Și multe de acest gen. Deci, prin urmare... Ai vrut să fac o paranteză aici, pentru că am văzut pe unii scandalizați că ați făcut o declarație noastră mai de mult, că OMV-ul, când a cumpărat petrolul, valora cât o benzinărie. Da, așa dar așa este. Așa este.
Nu, am spus precis valora cât o benzinărie Petrom din Ploiești. Asta este realitatea. Știm foarte bine care este situația, cunosc toate datele, să știți, sunt foarte bine pus la punct cu tot ce s-a întâmplat. Și din acest motiv, eu le-am dat un mesaj, acum foarte puțin timp, tuturor, clasei politice. Doamne, hai să ne înțelegem în sensul în care plecăm de la un timp T egal cu 0, evaluăm situația și mergem mai departe pe un fond în care noi punem în pericol stabilitatea țării. Despre asta vorbim. Tot ce se întâmplă astăzi, încă o dată, haosul produs a fost produs de cei 9 plus 1. Cei 9 judecători plus 1 care au schimbat și au aruncat la gunoi dorința celor 19 milioane de români. Da, știți că pe surse deja se vorbește, pentru că deficitul este uriaș, se vorbește despre înghețarea pensiilor, salariilor. A spus-o chiar domnul Ciucu, a spus lucrul acesta. Și asta este, pentru că nu mai sunt bani. Și mai e ceva, vreau să mai spun un lucru, cei de la USR, pentru că au contestat sau ne-au părât la Bruxelles cu modificările făcute la legea pensiilor militare, ni s-a blocat a 3-a tranșă din PNRR, care n-a mai venit la sfârșitul acestui an. Vedeți, aici este problema majoră a acestei guvernări sau ce a fost înainte. Pentru că toți au ținut de două lucruri. De împrumut și de tot ce vine de la Uniunea Europeană. Dar să știți că și înainte acestei guvernări s-au împrumutat, a plecat de pe vremea domnului Câțu, de pe vremea domnului Orban. Iar asta este, știți cum, este incredibil să rămâi doar pe o singură soluție care de fapt ce făcea? În primul rând, știți foarte bine, se întorceau banii prin companiile tot occidentale, care primeau la rândul lor, știți bine, prin consultanțe și prin multe alte sau diverse alte activități, primeau banii înapoi, iar restul erau împărțiți aici prin diverse, știți bine, acțiuni, ca să spunem așa, în unor grupuri mafiote din țară. Important este un aspect. S-au împrumutat peste 200 de miliarde, bani pe care nu-i găsim nicăieri. Eu n-am văzut nicăieri, nici școli, nici drumuri, nici spitale, nu se vede nicăieri. În plus de atâta, traiul românului zilnic este sub nivelul mării, este într-o situație catastrofală, sărăcia care este peste 20% în România și toate aceste aspecte care ne arată că, de fapt, în acești 35 de ani, ce s-a făcut? Doar s-a împrumutat. Nu s-a întâmplat nimic în 35 de ani. Momentul însă este foarte critic. Și aici vreau să ajung. Internațional. De ce? Uitați-vă ce se întâmplă... Franța, Germania. Exact. Adică sunt două teme importante. Instabilitate și inflație. Instabilitate. Germania, în mod special. Din punct de vedere economic, instabilitate majoră. Franța, Marea Britanie, Belgia. Inflație. Uitați-vă ce se întâmplă în Marea Britanie. Deja este o petiție cu peste 1.800.000 de oameni care spun vrem alegeri anticipate. Franța, guvernul n-a primit, știți bine... Deja s-au declanșat alegerile anticipate. N-a primit în Germania, Olaf Scholz a pierdut încrederea. Exact. Macron acum câteva zile, 2 zile, cred, sau 3 zile, s-a dus rapid, și o să vă spun de ce, în Polonia, ca să împingă cât se poate de mult situația ca Polonia să intre în această acțiune de război, că de fapt asta se dorește pentru a acoperi toată corupția existentă. Revin la acest subiect. Canada. Trudeau deja este deconspirat. Se cer alegeri anticipate. Vorbim de Canada. În același timp, Donald Trump vorbește de guvernatorul Trudeau, sugerând că poate să devină Canada cel de-al 51-lea stat american. Foarte important ce a spus Trump acum 2 zile. A spus: voi pune taxe multiple pe importuri. De ce înseamnă asta? Înseamnă că Germania și Franța s-a terminat. Deci deja intră într-un proces foarte complicat economic. Deja sunt într-o situație economică. Deci este o instabilitate majoră și în plus de atâta, uitați-vă la Belgia. Deja socialiștii au fost aruncați peste bord. Situația este foarte complicată în Belgia. Și peste asta, precizez că Franța, în mod special, care se pare că este în capul acestei conflagrații de destabilizare, a pierdut resurse... În ce sens? Explicați, în ce sens este? Acum vă spun. Exact asta vă spuneam. A intrat într-un derapaj datorită faptului că a pierdut toate resursele minerale. Unde erau ele? În Mali, în Burkina Faso, în Niger, știu precis asta, în Ciad, în Guinea Conakry, în mod special,
Ivory Coast, Senegal. Deci Dakarul era principala poartă de ieșire. Cei de acolo, și mai sunt și alte exemple, mă rezum la ele, cele mai importante, s-au răsculat și au spus gata, nu mai plătim tribut. Exact cum am spus eu, cu alte cuvinte, pentru România. Nu vreau, și vă spun clar ca președinte, să mai plătesc tribut nimănui. Nici Germaniei, nici Olandei, în mod special, nimănui. Resursele țării rămân în România. Vedeți că acum câteva zile Norvegia a anunțat naționalizăm resursele energetice. Eu când am spus... dar la ei acolo cam toate companiile deținute de fondul de investiții? Eu la asta mă refeream, în mod special. Mă refeream la resursele care aparțin statului român. Tu nu poți să le înstrăinezi, exact cum am spus mai devreme. Apă o plătim la străini, gazul plătim sau putem să-l plătim. Apropo de apă, ați văzut ce a zis Marcel Ciolacu, că are o prioritate cu apa? Da. E bine că se reorientează așa în timp. Deci revenind la subiect. Și este și o răzbunare a lui Macron pentru faptul că, și asta știe toată lumea, Rusia a ajutat foarte mult țările africane ca să iasă dintr-un colaps economic desăvârșit. Și din cauza asta insistă pe acest război, pe care îl caută cu lumânarea. Nu o să-l găsească. Pentru că nimeni nu este nebun să se implice într-o situație de acest gen, exact cum a spus președintele Finlandei acum de curând, acum 48 de ore, ca să trimitem, așa a spus, pentru a trimite trupe de pace, de cel puțin 150.000 de soldați pe care trebuie să-i rotim, asta avem nevoie cam de 500.000 de oameni. Da. Ceea ce sunt inexistenți. Trupe de menținere a păcii nu înseamnă că nu sunt și pierderi de vieți omenești, domnule Georgescu. Eu spun ce discută ei. Pentru că acolo conflictul nu s-a terminat. Bineînțeles. Dar în contextul ăsta vreau să vă întreb situația penibilă în care a fost pusă România prin neinvitarea lui Klaus Iohannis ieri la întâlnirea convocată de Mark Rutte. Este firesc, pentru că Occidentul deja vede clar ce se întâmplă în România. Și vă spun din ce motiv s-a întâmplat asta. Nu musai. Îi cunosc foarte bine. Și vedem bine care sunt interesele. De-aia am spus tot timpul. Prin noi înșine. Aici este baza. Noi între noi. Nu altcumva. De ce au făcut-o? Nu din motiv de conștiință. Să nu credeți că au văzut derapajul și au zis, domne, îți întoarce în spatele că nu te-ai purtat frumos cu poporul tău. Nu. Pentru că își văd înșiși periclitată situația. Pentru că în momentul în care se întâmplă acest derapaj în România, pozițiile lor, inclusiv celor de la Uniunea Europeană, sunt în pericol. Și atunci este aruncat peste bord, exact ca între hiene, cel care sângerează. Ori aici se sângerează. Și nu este un lucru simplu pe care îl putem trece așa cu vederea. Faptul că i-au întors spatele lui Klaus Iohannis dovedește din plin că este deja într-o zonă de derapaj masiv, pe care, din punctul meu de vedere, doar onoarea și demnitatea magistraților și a judecătorilor o pot rezolva acum. Eu pe asta mă bazez. Mă bazez pe onoarea lor, pe demnitatea lor, pe jurământul pe care l-au dat pentru a apăra poporul român și Constituția, doamna Alexandrescu, țării, care este călcată în picioare, total. Deci dacă acest Klaus Iohannis spune că Constituția mă obligă, practic nu mai ai comentarii. Constituția îl obligă să rămână președinte. Știți cum este povestea asta? Este un al doilea Carol al doilea, care pe 10 februarie 38 a dat o lovitură de palat, l-a numit pe Miron Cristea și pe 27 februarie și-a impus propria Constituție pentru a rămâne definitiv. Probabil că asta se și încearcă în momentul ăsta, pentru a rămâne definitiv pe un fond pe care noi... ferește. Nu, eu am spus că se încearcă. Am înțeles ce spuneți, dar eu... Pe un fond pe care nici acum nu putem să-l știm perfect, dar cel puțin faptul că există această linie care este total ilegală, dovedește că i-au calculat aceste aspecte cu mult timp înainte și acum vă spun esența pe care am văzut-o. Haideți să țineți-vă ideea că trebuie să luăm pauză de publicitate și continuăm după pauza de publicitate. Ne întoarcem imediat.
Ne-am reîntors în platou la culisele statului. Vă mulțumesc tuturor celor care vă uitați în această seară și la televizor, și pe Facebook, și pe TikTok, și pe canalul de YouTube. Sunt foarte mulți, domnule Georgescu, care se uită și care, bineînțeles, că au aceleași mesaje pozitive. Unora le place tricoul meu, o să mai vin cu el la emisiune. Haideți să ne întoarcem la ce spuneați mai devreme. Spuneam că tema principală, și am văzut asta din toate interviurile pe care le-am acordat presei internaționale și feedback-ului pe care l-am de acolo, este că eu m-am prezentat în fața poporului român cu proiectul numit Pace. Ori pacea nu este agreată. Și am demonstrat mai devreme din ce motiv. Iar vârful de lance aici, pentru război, îl reprezintă actualul președinte al Franței, Macron. O țară care este în momentul ăsta într-un proces de instabilitate masiv și insistențele lui sunt foarte puternice pentru a reuși să acopere corupția imensă care a domnit în acest areal respectiv al Europei. Am auzit și eu, cu această ocazie, aș vrea să precizez, aceste acțiuni ale partidelor, organizațiilor, cum vreți, în România, suntem pro-europeni. Eu aș dori să-i contrazic cu acest aspect. Personal, în fața poporului român și pentru poporul român, aș dori să fiu și vreau să fiu un mare român în Europa. Pentru că noi suntem o națiune europeană prin vocație, prin civilizație, prin istorie. Noi trebuie să fim pro-români, nu pro-europeni, pentru că suntem oricum o națiune europeană. Și aici ne întoarcem la ce am spus în emisiunea dumneavoastră acum ceva timp. Dom'le, a venit vremea care, din demnitate, noi trebuie să stăm în picioare, nu în genunchi. Această atitudine mereu servilă în fața Occidentului ne-a adus în această stare. Și mai ales la românii noștri care lucrează peste graniță, așa cum v-am spus mai devreme, m-a impresionat profund ce am văzut dimineața. Așa cum m-au impresionat profund florile aduse. Le mulțumesc infinit. Pentru că sunt venite din suflet. Nu este un gest făcut așa de bon ton. Nu. Este un gest făcut din suflet. Să-l vezi românii care, de peste hotare, care cer să se întoarcă acasă, vor să se întoarcă acasă. Sunt într-o stare emoțională profundă pe acest subiect. Și atunci, pe acest considerent, ce solicitam mai devreme guvernului actual, cel puțin, condus de domnul Ciolacu, să întreprindă, referitor la antreprenori, este musai. Discuțiile cu Banca Națională sunt obligatorii. Și în plus de atâta, de unde vin banii? Tu nu poți să stai să aștepți permanent doar de la Bruxelles, că nu se poate așa ceva. Și vă dau exemplu concret. Ungaria și Italia, care deja au semnat și sunt în proces de acorduri bilaterale cu America, cu India, Italia mai nou. Este țară membră a Uniunii Europene? Este. Uniunea Europeană are în componență Italia. Nu se poate spune că nu are. Nu? Și cu toate acestea, Italia are, evident. Pentru că, cum să spun, primul este poporul tău. Ați văzut discursul pe care Victor Orban l-a avut la Consiliul European? Eu reprezint interesul țării mele. Haideți să ne înțelegem toți cum putem să reprezentăm fiecare, să găsim și dialogul. În acest context, asta este extrem de important ce subliniez acum, pe această plajă foarte instabilă, cum v-am spus, mai ales cu țările importante. Germania, gândiți-vă că a pierdut controlul total, economic. Când spuneai Germania acum 30 de ani, vă amintiți bine, nu contenai să te uimești și să fii doritor de a ajunge acolo. Germania nu mai este ce a fost. Este într-o cădere liberă. Dar nici Franța nu mai este ce a fost. Nici Anglia nu mai este ce a fost. Pe această structură, programul Hrana, apă, energie este de o consistență uluitoare, pentru că noi aici venim cu o nișă pe care nu are nimeni
Iar în momentul în care țara este instabilă și cu cât va fi mai instabilă, cu atât acest proces poate să ne dăuneze, să știți că nimeni nu te iartă. Când ești într-o situație de instabilitate, toți vor o parte. Toți vor ataca. Mă refer cel puțin de componenta internațională, marcată de lacheismul existent. Prin urmare, este foarte important să fim uniți, să trecem peste orice fel de orgoliu și mai ales că suntem în post. Să știți că postul, le transmit politicienilor, nu este doar acțiunea, sigur, profund justificată și importantă de a nu mânca și de a lăsa orgoliu deoparte. Este cel mai important post. Și a venit vremea să înțelegem că, indiferent dacă nu ne-am înțeles de fiecare dată, aici avem o responsabilitate uriașă față de viitorul națiunii noastre, pe care nu o putem trata cu orgolii. Astăzi intru la guvernare, mâine nu mai intru, până mă întorc chiar că intru. Care sunt jocurile astea în spate? Cineva trebuie să-și asume responsabilitatea. În plus de atâta, doamna Alexandrescu, dincolo de ce se spune despre un partid sau altul, eu precizez doar un aspect. Cine a dat al doilea candidat la președinte în turul 2? Nu l-a dat nici PSD-ul, nici PNL-ul. L-a dat USR-ul. Iar USR-ul nu este prezent în această ecuație a viitorului guvern. Repet, nu mă interesează nici de un partid, nici altul. Pe mine mă interesează poporul român. Dar este o observație, eu zic, pertinentă. Pentru că PSD-ul a fost undeva foarte departe, ca și PNL-ul. Corect sau nu? La numărul de voturi pentru prezidențiale, vă referiți. Deci în momentul în care acest partid a dat prezidențiabilul în turul 2, pe în mod firesc, este nevoie să discuți cu ei. N-ai cum altfel. Da, același lucru putem spune și despre AUR, domnule Georgescu, pentru că AUR este al doilea partid după PSD. Și am văzut că și-a asumat o responsabilitate, jos pălăria, deja foarte înaintată. Adică se vede clar că singurul partid care a realizat despre ce este vorba în țară, adică situația foarte instabilă și la noi, este doar Partidul AUR. Însă, dincolo de aceste aspecte, de unde facem rost de bani și cum? De aceea eu vă spun, în momentele acestea, au fost și înainte, au fost tot timpul, credibilitatea persoanei care este în fruntea statului dă nota. Asta vreau să vă întreb, dacă ați fi în locul președintelui Iohannis astăzi și situația ar fi cea de astăzi, ce ați face? Sunt deja, nu trebuie să... Dar dincolo de asta, conform datelor existente, în primul rând nu te poți uita într-o singură direcție, respectiv Uniunea Europeană. Bani, să știți, sunt peste tot în această lume. Contează să ai un program economic precis pentru țara ta, care să fie în fața oricărei instituții internaționale credibil. Este extrem de important. Nu te poți juca și să ai predictibilitate, mai ales pentru antreprenori. Păi noi nu avem nicio predictibilitate. Se schimbă totul de la o zi pe alta. Codul fiscal s-a schimbat de sute de ori. Este de neimaginat. Păi un om care își riscă, doamna Alexandrescu, își riscă averea mică pe care o are în casă, în familie, și face o brutărie, să spunem, da? Pe omul ăla are nevoie să știe din partea statului, nu? Că ajută statul muncind el. Dom'le, ce se întâmplă cu taxele mele, cu impozitele mele în anul ăsta, anul viitor, peste 3 ani? Păi dacă tu ai codul fiscal pe care îl schimbi de la o lună la alta sau de la o săptămână la alta, omul ăla l-ai terminat. Se închid mii de firme numai în București. Peste 1500 se închid numai în București. Păi vă dați seama în ce situație suntem. Prin urmare, primul pas este sprijinirea economiei interne prin tot ce se poate, ca oamenii să fie îndestulați și să aibă beneficii directe din această muncă a lor, adică să fie
Ce anume? Adică spuneți noastră să fie lăsate la o parte diferențele politice ale partidelor, orgolile celor care conduc partidele și să fie chemați cei mai importanți oameni de afaceri, cei care ar putea fi motorul economiei? Eu asta aș putea să fac imediat și despre asta este vorba. Iar în plus de atâta, pe acest program Hrana, Apă, Energie... Dumneavoastră ca președinte nu puteți să faceți decât să, împreună cu guvernul, puteți să faceți lucrul acesta. Sigur, puteți să faceți și la Cotroceni consultări, dar poți să fii la guvern în fiecare zi. Absolut în fiecare zi. Nu puteți chiar pe orice temă. Indiferent cum, doamna Alexandrescu, articolul 80 spune clar, președintele este garantul independenței și neutralității țării. Deci numai pe asta ai posibilitatea să faci tot ce este necesar pentru independența țării tale și siguranța poporului tău. Dar merg puțin mai departe ca să spun legat de bani. Vedeți, toată această criză, am spus-o și aici, vine din faptul că guvernele au acceptat să se împrumute de la bănci private cu bani care nu există. Am spus-o asta de câteva ori. Bani din tastatură. Și, practic, datoria lumii astăzi este la nivel de 2,5 quadrilioane de dolari, cu un PIB mondial de 80 de trilioane. Deci diferența este gigantică. Amintesc tuturor ce s-a întâmplat cu Credit Suisse, care a paralizat și a fost vândută în Emirate, datorită faptului că nu mai avea acest echilibru, pentru că banii, repet, sunt din tastatură. De unde vin? Repet, guvernele au acceptat să împrumute de la bănci private, pe dobândă și pe datorie, țara, cum este la noi România, și atunci taxele și impozitele au crescut și cresc permanent ca să se plătească ce în primul rând? Dobânda, cum este exact cum e mai rău, că de aici vine problema uriașă. Iar datoria crește în progresie geometrică și de aici a venit inflația, exact ceea ce vedem în toată Europa. Iau doar cazul Canadei, pot să iau orice altă țară. Canada astăzi are în depozit în jur de 5 miliarde de bani gheață, cash, și a împrumutat peste 1,5 trilioane. Înțelegeți? Bani care nu există. Și activele pe care le iei cu bani care nu există se vor prăbuși și vor face explozie. De aceea, președintele Trump a atacat problema exact la țintă, ieri, spunând că Bitcoin și toate aceste cum se cheamă? Criptomonede vor face parte din Rezerva Federală. Deci, practic, a atacat direct subiectul capul șarpelui. Exact cum am spus de fiecare dată, sistemul financiar bancar. Aici este problema. Ori, implicarea băncii naționale și implicarea modului în care credibilitatea ta ca președinte în zonele care pot solicita ceea ce tu ai și ei nu au, mă refer la apă, care va fi pe primul loc în următorii 2-3 ani. Și ei știu asta. Aici este cheia jocului. Va fi mult mai puternic decât petrolul, apa. Ori dacă tu avansezi într-un moment critic... Știți că mulți râd de această chestiune, nu realizează de fapt despre ce este vorba. Eu tot ce am spus s-a adeverit. Și se va adeveri și acest lucru. Apa va fi principalul petrol în următoarea perioadă. Hrana curată. Deci fără alte lucruri sofisticate legate de chimicale. Va fi pe primul loc. Dacă poți să vinzi hrană, poți să cumperi orice, doamna Alexandrescu, orice, ne mai vorbim de apă. Și faci parteneriate exact cu cei care și tehnologia te va ajuta, pe care noi nu mai avem nimic în momentul ăsta, trebuie să o reglăm din start. Dau exemplu doar Israelului. Israelul, și o știu de la tatăl meu, de mulți ani, deci practic de peste, să zicem așa, 30 de ani. Cea mai bună tehnologie din lume de irigare. Înveți, faci parteneriate, vezi ce dai tu, ce dă celălalt. Aici sunt jocurile mari. Îți faci aliați, îi iei de partea ta. Vezi ce face elvețianul, ce face neamțul. Adică pe toate planurile, nu doar pe acest exemplu pe care vi l-am dat. În așa fel încât ce ai tu, ce are el, în momentul în care se face deal-ul economic, îl ai lângă tine. Noi nu avem pe nimeni lângă noi. Ci doar este o jegmăneală la modul faptic, în care resursele sunt date pe nimic
Sunt grupurile de interese și grupurile mafiote care și-au partea lor, exact cum s-a întâmplat cu OMV-ul, așa cum vorbeam mai devreme, și care, evident, sărăcesc toată populația. Iar, vă spun categoric, din ianuarie, cu siguranță maximă, dacă nu se întâmplă ceva acum, prețurile vor exploda la energie de cel puțin 4-5 ori, benzina va fi, sigur, mult mai scumpă la pompă, cu mult mai scumpă decât este acum. Și atunci de unde se va plăti? Mă uit la dumneavoastră, de ce? Pentru că vedeam că Donald Trump exact asta face în aceste zile, negociază în interesul Statelor Unite cu diverse companii, diverse domenii, exact în acest domeniu. Vreau să mergem un pic și către America, da? Vă rog. Ați spus că sunteți în legătură cu echipa lui Trump, că aveți o comunicare. Au fost tot felul de întrebări și eu am comunicări acolo. Am înțeles că președintele Trump va susține pe oricine vine pe zona aceasta suveranistă împotriva globaliștilor soroșiști. Dar în ultima perioadă Donald Trump spune din ce în ce mai apăsat: în mandatul trecut toți m-au criticat și m-au atacat. Acum toată lumea vrea să fie prietenă cu mine. Sunt... Da. Este valabil pentru cei care, conform tradiției din perioada Imperiului Turc, în momentul în care apărea un pretendent la poziția într-un stat, se ducea la poartă și pupa ghiul. Vreau să reamintesc tuturor. Ceva asemănător mi-a scris mai devreme Dragoș Sprânceană, că a început să dea ora exactă de la Mar-a-Lago și că toată lumea vine să pupe inelul. Da, eu nu sunt interesat de acest lucru, pentru că sunt foarte stăpân pe... Vă referiți aici direct la Victor Ponta? Care s-a dus la Mar-a-Lago și lansează pe piață că... Am auzit și eu lucrurile astea. Sigur că probabil în afară de dânsul s-au mai fi dus și alții. Pentru noi este important ce facem în momentul ăsta pentru România. Deci eu, referitor la Donald Trump, la președintele Trump, sunt elemente faptice de pe vremea în care, la primul mandat, știți foarte bine, cred că eram singurul, dacă nu printre puținii, în orice caz, care militam pentru Donald Trump, apropo de contracandidata sa Hillary Clinton. Exact. Și știți bine cum a fost pus la zid în acea perioadă crunt. Și eu am luat amenzi pe bandă. Exact, pentru că promovam. Exact, amenzi din cauza mea că veneam... Chiar astăzi am văzut, apropo de Big Pharma, mi-a trimis Dragoș din America că se organizează acolo puternic Big Pharma ca să-l blocheze pe Robert F. Kennedy. Firesc, pentru că exact ca și aici, este același lucru. Ce a făcut astăzi, sau mă rog, acum o săptămână sau 2 săptămâni în curtea, cu noi, cu alegerile, la fel, pentru că sunt interese, în primul rând, financiare în spate. În spatele fiecărui război. Eu când spun de pace, păi n-au cum să nu atace. Și eu sunt, cum să vă spun, aștept acest lucru. Și este foarte bine că se întâmplă așa ceva, pentru că nu poți să treci, nici ei nu pot pleca imediat, să ne înțelegem bine. Vorbim de un sistem, de un conglomerat s-a produs. Și în momentul în care unul din acest conglomerat vrea să iasă afară, și cazurile s-au văzut, imediat este eliminat. Dar în momentul în care vine cineva din afară și atacă conglomeratul, atunci toți se reunesc pentru același deziderat, fie că se numește Kennedy sau poporul român sau Călin Georgescu în România. Pentru că în momentul în care vorbești de pace, dai la o parte un întreg sistem financiar care este în spatele acestui război. Deci vorbim de sume de neimaginat. Vă referiți la producătorii de armament, la cei care dețin datoria Ucrainei, pentru că să știți că și despre România au circulat niște informații că o parte din datoria României ar fi fost cumpărată de niște fonduri de investiții care ar fi pregătite în orice moment să arunce totul în aer. Sunt pregătite să o facă, dar încă n-am ajuns acolo, ferească Dumnezeu. Ceea ce este important este că eu am declarat precis și la BBC și practic la toate majoritatea posturilor internaționale care m-au întrebat ce voi face. Voi fi președinte legat de Ucraina și am spus clar, o spun și acum, nu va mai fi niciun fel de sprijin. Zero. Toată concentrarea mea va fi pentru bunăstarea și pacea poporului meu. Dar pentru românii din Ucraina? Bineînțeles. Am spus și asta. Atâta timp cât acolo lucrurile sunt de o amploare de neimaginat cu privire la modul în care se întrerupe
știți foarte bine, studiul în limba română, ne mai vorbim de situația Bisericii Ortodoxe și multe altele, evident, deci automat lucrurile nu pot rămâne așa. Să știți că au fost foarte mulți... Îți aperi poporul oriunde ar fi. Au fost foarte mulți români supărați pentru dubla măsură, deși sigur s-a spus că ajutoarele care au fost date cetățenilor ucraineni au venit de la Uniunea Europeană. Pentru un copil din România, da, am vorbit alocația asta, da. 295 de lei, în timp ce pentru un copil din Ucraina o sumă uriașă. Chiriile, toate facilitățile care s-au dat o perioadă foarte lungă de timp. Sunt români care n-au ce mânca, n-au ce pune pe masă în aceste zile, au foarte mulți români pensia minimă. Despre lucrurile astea nu se mai discută, domnule Georgescu, din păcate. Așa este. Eu am fost acolo, vă amintiți că v-am spus în emisiune, am văzut ce înseamnă drumul acolo, am văzut ce înseamnă satele de acolo, am văzut ce înseamnă Cernăuți, am văzut ce înseamnă oamenii de acolo. Nu este un lucru de lăsat așa de izbeliște. Dar sunt foarte mulți români aici, în România, care o duc foarte greu. Categoric, bineînțeles. Păi, văd zilnic pe TikTok filmări de la oameni de bine care încearcă să-i ajută copii care își doresc măcar o păpușă, o ciocolată. Am văzut copii care își doreau o vacă ca să aibă din ce să mănânce, să bea lapte. Adică da, pentru că situația actuală economică este foarte, foarte precară în România. Și nu ne referim neapărat la situația din orașe, cum știți foarte bine, ci în special în zonele de sate, în zonele limitrofe. Deci este o situație foarte complicată în care sărăcia este prezentă în România, o țară foarte bogată, care nu are cum să fie sărăcită în felul ăsta. Adică este un nonsens să fii bogat, adică noi stăm pe aur, în sensul de bogăție, și ne împrumutăm. Cam asta este ideea. Ceea ce este un nonsens. Total. Vreau să-mi spuneți ceva, pentru că sunt foarte mulți care vă atacă pe dumneavoastră, care spun că veniți de fiată în platou și vorbiți mult, dar de fapt nu spuneți nimic. Vreau să le spuneți concret în această seară. Acum cred că am spus atât de multe lucruri. Eu știu, dar să spuneți concret în această seară care ar fi primii pași, a doua zi după ce ați fi președintele României, primii pași pe care i-ați face. În primul rând trebuie scoprite pierderile. Și o evaluare strictă, ca să știm unde suntem. Noi nu știm unde suntem, domnule Alexandrescu. Nu știm nimic, nici măcar situația demografică. Intuim, dar ni se ascunde adevărul, asta e clar. Astea sunt primele acțiuni. Oprirea pierderilor, nu? Adică așa cum ai avea un furtun de apă care este găurit, păi în primul rând trebuie să lipești furtunul sau îl schimbi cu altul, nu știu, în orice caz, ideea să mai pierzi apă. Despre asta este vorba. Sau când ai un accident, tu ce faci? Și îi repari piciorul rupt sau îi oprești sângerarea? Mai întâi oprești sângerarea, pentru că asta este principalul lucru pe care să-l faci unui om accidentat. Asta e o chestiune de imediată necesitate și de prioritate. Și al doilea este să faci o evaluare strictă asupra situației, ca să știi de unde pleci. Este extrem de important să știm. Noi nu știm nimic în momentul ăsta. Habar nu avem de nimic. Și cel mai important lucru, cum spuneam, apropo și de intervențiile anterioare, întărirea economiei interne, care este prioritate. Și asta ce înseamnă? Întreabă antreprenorul român. Deci întreprinderile mici și mijlocii și antreprenorul român trebuie sprijinit cu tot ceea ce ai până când rezolvi chestiunile internaționale. Deci nu o să le luați afacerile, nu? Cum spun unii. Din contră, fiecare antreprenor român trebuie să fie nu bogat, foarte bogat, ca țara să poată să se ridice. Și în plus de atâta, mediu, mai mult decât prietenesc, din punct de vedere al relaxării financiare, fiscale, bancare, pe care trebuie să o faci nu doar pentru cei din țară, ci pentru cei care vor să vină în țară, ca români din afara granițelor. În așa fel încât scutire de taxe și impozite, măcar pe 1 an, 2 ani, 3 ani. Adică facilități. Facilități multiple. Pentru că în momentul în care economia începe să miște în interiorul țării, paralel cu această acțiune, dezvolți situația internațională, iar piața, ești atent aici, ca piața să fie cu adevărat liberă. Este extrem de important ce vă spun. Adică ciobanul român, el trebuie să-și vândă produsele la prețul real, nu cel fabricat de către marile corporații. Asta este ideea. Pentru că noi nu avem piață liberă și atunci prețul este un preț fabricat. Exact cum era și pe vremea comunismului, care era făcut de către statul, de către Partidul Unic, așa este făcut și acum de către marile corporații. Și atunci
peștele mare înlighite pe cel mic și cu asta s-a terminat. Tu nu ai niciun acces ca antreprenor român. Nu ești văzut deloc bine, ci trebuie să faci exact ce ți se spune. Nu, din contră. Libertate totală, în așa fel încât cu cât sunt mai mulți producători locali, cu cât piața este mai liberă, cu atât lucrurile vor fi mai bine. Și facilități financiare, pentru că sunt foarte mulți care se plâng că băncile... Asta spuneam acum. Și acum, partea esențială este că îți trebuie bănci românești. Păi cine poate să sprijine antreprenorul român? Decât o bancă românească pur sânge. Niciun fel de legătură externă. Există check bank, dar prea puțin. Mă rog, să o lăsăm pe altă dată acest subiect. Dar cert este un lucru. Procentul este invers. 80% bănci românești. Nu poți să le ai din prima. Dar este musai să ai câteva pe start. 80% bănci românești și 20% bănci străine. Atunci, într-adevăr, poți să spui că piața, într-adevăr, este românească. Numai așa ceva se poate face. Acestea sunt obiectivele principale. Iar partea esențială, și cu asta conchid, sunt relațiile internaționale, adică tot ce înseamnă cooperare masivă cu cei care au nevoie exact de ceea ce ai tu. Tu nu te poți duce la, cum era pe vremuri Germania, să spunem, mă duc la, nu mai este cazul, dar îl dau exemplu că este foarte cunoscut. Mă duc în Germania și spun vreau să fac și o motoare și vă vând eu motoare. Păi cum să duci la nemți să le vinzi tu motoare? E un nonsens. Dar dacă mă duc, de exemplu, în Orient și le spun vă dau apă, e o altă temă, astăzi. Dacă mă duc în Europa, oriunde în Europa, și le spun vă dau hrană curată. Ce să faceți cu multinaționale? Pentru că se tem, am auzit discuțiile astea în oraș. Toată lumea este binevenită, categoric. Pot vinde și produse românești. Nu este o problemă pentru ei. Sunt mulți convins. produc aici, au fabrici. Stați așa, nu este chiar așa. Sunt niște condiții. Să fie sămânță românească, să nu fie cu chimicale. Sunt multe condiții pe care vor fi puse. Nu este chiar așa. Spun că produsul românesc îl facem cum vrem noi, cu sămânță din Olanda. Nu. Este să fie sămânță românească curată. Aici vorbim de pământul românesc, vorbim de tradițiile noastre, vorbim de elementul nostru principal. Deci nu veți da afară multinaționale din România? Vorbă, din contră. Foarte bine. Tot ceea ce fac pot face în continuare. Iar produsele pe care, evident, noi nu le putem încă produce aici, trebuie să fie exact la standardul din afară. Deci nu există un produs același, fie că este săpun sau detergent, știți foarte bine. Unul este detergentul același. Și la medicamente marcă. Se întâmplă lucrul ăsta. La toate. Și dublu cel mai standard. important lucru este, exact, dublu standard. Este să investești cât mai mult în cercetarea românească. Da, dar asta înseamnă că trebuie să faceți niște laboratoare care să testeze aceste lucruri, niște centre de referință. Toate există, să știți. Poporul român, în primul rând, are o genialitate. Păi când s-a dorit înființarea, au fost arestați oamenii care au vrut să facă acest lucru. Să știți, n-aș vrea să plec din această emisiune să nu spun că sunt atât de legat de cei care astăzi suferă din cauza faptului că promovează România, promovează Refacem România, promovează tot ceea ce am spus eu sau mă promovează pe mine sau nu știu caz ideea, cauza, despre asta este vorba. Și sunt mulți, sunt foarte mulți. Adică a devenit această miliție politică dinainte de 89, este prezentă astăzi în România. Și vreau să știți că, și să le spun tuturor că le mulțumesc infinit, le spun că nimic nu este în zadar și că orice fel de acțiune morală și corectă va avea rezultate în timp. Vreau să vă întreb ce părere aveți despre anunțarea candidaturii lui Nicu Șordan. Ce o să vă spun eu? Nu sunt interesant și cred că ne pierdem vremea în amănunte care sunt irelevante. Domnul Crin Antonescu, tocmai ce a fost anunțat mai devreme ca posibil candidat din partea PNL. Este același răspuns. Nu. Sunt insignifiante la credeți... măreția poporului român. Eu nu cred că vor putea să vă oprească să mai candidați, pentru că am văzut că deja tot ceea ce au încercat să scoată a fost dărâmat. Păi atunci a trebuit să dea majoritatea poporului român afară din țară. Eu voiam să vă întreb dacă în cazul în care, să spunem, ar găsi ceva să vă oprească să candidați, ați fi dispus să sprijiniți o altă construcție politică care să ducă mai departe ideile dumneavoastră și voturile celor 2 milioane de români? Să știți un lucru, cine luptă pentru Dumnezeu și neamul său n-are cum să fie învins niciodată.
Deci sunteți convins că nu vă vor opri? N-au cum să facă așa ceva. Mi s-a părut foarte interesant că ați precizat în această seară că nu sunteți interesați să vă duceți la Washington ca să cereți binecuvântare. Deci nu sunteți interesați să vă duceți nici pe 20 ianuarie la inaugurare. Nu. Am fost invitat și le-am mulțumit frumos și le-am zis că când voi veni pe poziția de președinte, pe funcție. Vedeți, este o țară, România este o țară creștină și eminamente ortodoxă. Ortodoxia, în înțelegerea mea profundă, așa cum am fost educat acasă, înseamnă Ștefan cel Mare, înseamnă Mihai, înseamnă Brâncoveanu. Este curajul, nu supușenie. Credința nelimitată în Hristos și țară îți dă curajul. Frica, apropo de cei care se tem astăzi și nu știu cum să mai împacheteze cuvintele până ajunge să spună Constituția obligă să fie președinți, frica este lipsa credinței. Sau este credința inversă. Păi nu, deja când ți-e frică înseamnă că nu mai crezi în Dumnezeu. Despre asta vorbim. Am învățat lucrul acesta anul ăsta mai mult ca oricând. Exact. Ori aici suntem pe un drum fără întoarcere. Cum spuneam, lumea veche deja a închis ușile. Vreau să vă arăt ceva, pentru că mai avem foarte puțin până la final. Actrița Manuela Hărăbor, care e o bună prietenă de-a mea și pe care o iubesc, mi-a trimis un filmuleț cu un român care practic confirmă ceea ce spuneați noastră mai devreme, apropo de faptul că Dumnezeu a făcut ca turul 2 să se anuleze. Mulți or să râdă când or să vă citeze, dar vreau să-l vedem pe acest român extraordinar. Am ascultat în pauza de publicitate și vreau să-l vedem împreună. Vă rog. Am înțeles de ce s-a anulat turul 2. Simplu și frumos, toate la un loc. Băi, am spus de la început, este lucrare dumnezeiască și eu cred din tot sufletul meu că este lucrare dumnezeiască. Deci, cum să o spun eu, ca să fie cât mai înțeleasă, bine înțeleasă, este așa. Dumnezeu a îngăduit să se anuleze turul 2, deși eu cred că s-a amânat turul 2, așa simt eu. Acum nu știu cum o simțiți voi. Fiindcă dacă Dumnezeu nu îngăduia să se anuleze turul 2, nu s-a anula. Că nu poți să treci peste Dumnezeu. Nu? Că nu e nimeni mai presus decât Dumnezeu și Dumnezeu poate să facă orice, fiindcă este Dumnezeu. Deci la turul 1 ne-am dus toți și am votat cu cine am considerat noi. Ne-am trezit majoritatea că avem același gând, aceeași dorință și a fost wow pentru mulți. Bun, turul 2, hai să ne aducem aminte, domnul Călin Georgescu a spus, este o chemare la o unire, unii cu alții și noi toți cu Dumnezeu. Noi, când se apropia turul 2, noi nu eram atât de uniți cum suntem astăzi. Înțelegeți de ce s-a anulat turul 2 și de ce a îngăduit Dumnezeu? Pentru că trebuia să ne unim. Băi, fraților, s-au unit românii. Din București până în orice oraș al țării și sate și orice, toată diaspora. E bucurie mare de tot, e frumos. Băi, nici nu mai are treabă cu voturile. Nici nu mai gândesc la vot. Eu vorbesc strict din punct de vedere duhovnicesc. Despre asta era vorba, noi trebuia să ajungem în punctul ăsta. Iată ce frumoasă e unirea, ce frumoasă e dragostea față de aproapele, față de neam. Ce frumoasă este! Este minunat, este slavă Domnului! Mulțumim, Doamne! Asta ar trebui să spunem. Și să-i mulțumim lui Doamne pentru pace, pentru tot. Nu? Credință, nădejde și dragoste și mai presus de toate astea să nu uităm că este dragostea. N-am spus-o eu, a spus-o Sfântul Apostol Pavel. Vă doresc bucurie, fratele Dedu, fratele vostru. Doamne ajută! Scrieți în comentarii ce doriți voi și cum o vedeți voi. Da. Credeți, domnule Georgescu, că de fapt asta îi deranjează cel mai tare, că acest experiment
ne-a unit și ne-a trezit în conștiință? Da, indiscutabil. Asta îi doare cel mai tare. De asta sunt atât de furioși, da, de asta jignesc. Fără să știu că veți da exact același lucru, vă amintiți înainte. Știți, schimbarea aceasta de paradigmă, că despre asta este vorba, ei nu o pot înțelege. Pentru că nu poate omul să schimbe așa ceva. Singur. N-are cum. Fără ajutor divin. Și atunci vă spun așa, fă-ți partea ta de om, iar acolo unde pentru om este imposibil, pentru Dumnezeu este posibil. Acesta este mesajul. Domnule Georgescu, vă mulțumesc foarte mult pentru prezența în această seară. Eu le-am spus telespectatorilor că pregătim o surpriză și pentru seara de Crăciun, de data aceasta și cu dumneavoastră și cu doamna Cristela Georgescu. Vă mulțumesc pentru invitație.